el, cam să plec altfel. Știi că nu glumesc, ta, lasă-mă cu el. Dar vreau să am vocea ta, De ce ți-e dor de ea? vreau să văd ochii tăi. Privește-i pe ei, Spune-mi ce ai cu mine. poate afli tu mâine. Eu am o gagică tare frumușică, la inimioara mea. E ea, în o beaci gropiță. Mă, iubirea mea, Vorbești? ți-am spus că nu pot fără tine. Nu era normal să vin să-ți cânt. Cântă-i, mă, șefule, să te audă toată România. Ai zis că vii, dar nu ai mai venit. Ai zis că mă iubești, dar faptul m-ai mințit. Fiecare promit, fiecare cuvânt au fost doar vorbe. Nu, s-a născut femeia care să aibă cheia de la inima mea, să facă ce vrea cu ea, așa că nu încerca.